Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Scrap Survival. Din câte știți, aici era niște benzină de aia. Eu ca idiotul ce sunt am zis că e furtuna. Și ghiși ce a dispărut. I-am dat una, s-a distrus, s-a dus dracu. Am stins pe aici din episodul trecut, am mai stins și pe aici pe off camera. Și na, mai în rest mai nimic. Uite, foc. Hau, m-am ars. Hau. Eu mai am apă, vreo de asta? Nu mai am. Le punem pe astea aici ca să mai eliberez și eu hotbar-ul. Prostiu ăsta am zis și eu că îl pun prin bază. Uite, pun, uite, aici îl pun. Nici nu știu cu ce-i chestia. Ai, chest, mă, ești nebun? Fii atent. Chest. Fii, eu nu pot să-mi dau seama ce prostiu ăsta. Îl punem acolo, nu-i problem. Bun. Aveam un plan pentru această zi, vreau să zic match ca la CS, să mergem să luăm niște lemn, că am văzut niște chestii că pot să craftez niște prostii și să explorăm mansion-ul ăla de l-am văzut de sus, de acolo episodul trecut. Așa că prima dată o să mă duc la mansion și după aia am o să iau lemn, pentru că așa e frumos. Bă, poți să te scoți după mod dacă vrei, că nu mă deranjezi, dar na, doar zic și eu. Bă, scoate-te mă după mut. Sunt aici alături de Sfântul Denis, da? Sunt aici alături de Denis la un mirobolant video și nu-i merge scrap-ul, adică practic nu poate intra. Deoarece și asta este și de oh my god, și de asta fac eu video acum singur. Bine, nu numai de asta, dar Holu! Cum să meară. Da, bă. Ia fii cum mă znicăresc în spatele lui și nu mă știe. Păi să mor tu! Chiar funcționează chestia asta. Jocul ăsta e genial. Bă, mă bat ăștia! Bă! Lăsați-mă! Mamă! Dau ăștia ca animali. Hau, nu da șeful! Bă, 3, halește. Mamă, fugi, mâncați-și, fugi. Le fac juc. Fe. Pam. Mori, mă! Ia... Mamae, mi-am luat-o în gură, mi-am luat-o pe... Mamă, a doua oară că mor, nu-i bine băieții, nu-i bine. Deci să le mulțumim la băieții de la Scrap că lasă chestia asta atunci când mori, adică gen să știi, bă prostule, uite aici ai murit, ceva de genul e faza asta. E bine. Sper să nu fie chestia asta gen pe creativ, gen că mori să-ți arte prostie, sau să fie, să nu fie, mai contează. Nu mă deranjez cu mult, adică nu. Mamă, am dat de 2 de ăștia, mă, pe ăștia, bă, scriu, mă. Cred că au nerfuit. Na, ce să nerfuiesc, mă, că e prima versiune, ce dracu. Ia de, bă! Ia uite-l pe ăsta. Pam! Care mai ești? Au, ce ați făcut, genilor? V-ați luat? Ia dați voi ferul la băiatul. Mamă, ce mă sperie asta. Bă, nu mai pot! Bă, băiatule. Bă, Denis, eu mor constant, îmi iau bătaie ca la... Bravo. Trebuie să-mi iau loot-ul, că nu-i bine. Mie să nu se despawneze, firar. Dacă se despawnează loot-ul, bă! Nu l-am luat pe ultimul dacă s-a despawnat moftic la nivele maxime. Dau restul la o mapă nouă și iar iau toate chesturile alea. Că mă gândesc că aia arăta prea făcut de hartă. De mapă, de hartă. Bă, hălă, bă. A, mi-arată, bă, fii ce inteligent ți arată fix pe alea care le-ai pierdut, adică gen loot-ul oficial. Ăla cu toate alea. Mamă, păi ce ai, mă, băiatule? Am avansat cu scrum mecanicul ăsta. Prea e șmecherie la așa de fel. Că mă jucam eu, nu era așa. Că ne jucam noi, că și el juca pe vremea aia, da? Hai, mă.
Ho! Ce-ai făcut? Vine la mine? Vine la mine. Pom! Pom! Tu te dracu. Mai vine unul. Băi, da, ăștia se spawnează. Am fugit. Te-am lăsat, șefule. Te-am pupat. Hop. Nu mai pot. Deci, băi, dau rage-quit, frate meu. Tu glumești cu... Pauză. Ne vedem când ajung acolo. Am ajuns înapoi. Vânăm bestia. Și bestia ne vânează pe noi. Mamă, mamă. Vine bestia pe mine. Mă bate, îmi dă la scandale. Mi-a dat-o până acum 3-0. Nu-i bine. Bine, 3 mai mult. Am făcut și eu ceva. Hai că e bine. Sunt și eu fecirit aici. Dar nu-i bine, totuși nu-i bine. Mamă, scam full pălut, mâncați și mie că mă... Hai să facem aici o schimb. Hai să le iau pe toate chestiile astea 3. Să am iron mult. Și care ideea că ăștia nici nu fac pași, mă. Nu poți să-i auzi normal. Asta mă supără. Unde-i, mă, dar ăla unde a fugit? Hopa. Mă bugui. Mamă, ce mai speria, bă. Când ai respirat în microfon. Și mă și pe tine. Luther Draco. Uite, chest. Bam. O roată. Dar nu pot să le... Aia, dă-vă pui mei, stachează, dar stachează slăbuț star tot. Bam. Ce avem aici? Mâncare, siduri, roșii. Bagă în tine că mor de foame. Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Fuck yeah, boy. Pam, pam, mâncare. Ho! Ia mă, mergi cu cătrălă pe aici, poate. Opa! Șefule! Șefule! Ah! Bă! Lasă-mă pace! Lasă-mă pace! Bă! Lasă-mă! Nu! Nu mi-o dă! Fii atent! Să maestru, n-ai ce-mi zice. N-ai, mă. Mă pricep la buguială la de-astea. Dă-mă încolo. Da, băi, prea mișto, prea șmecher, mă. Chiar îmi place. Și nu mai pot, am zis-o de 1000 de ori, dar nu mă satur. Nu mă satur de jocul ăsta, chiar își face treaba. Și că mă gândesc că ai rezerve de-astea de gen de fier infinite. Că gen doar te duci așa la roboți, le dai 2 și aia e. Pe viitor când o lua arme cu cartofi, mă gândesc că trebuie să sputgun-uri de-alea. Faci cartofi, le încarci, bam bam, schemă. Altă treabă. Ubering. Stai, sunt full? Nu sunt full. Mai am. Pe aici nimic. Uf. Stai. Looting time. Futui.